Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit, pentru că astăzi toată lumea vorbește despre portalul 8/8 2024. Haideți să vedem ce vor să ne spună și cărțile de tarot în legătură cu acest portal. Hai să vedem. Deja am o cifra 47, în funcție de ce reprezintă această cifră pentru voi. Pentru fiecare dintre voi, poate fi și un 11, da? Pentru că 4 plus 7 e 11, 7 minus 4 e 3, acum voi știți, fiecare dintre voi ce reprezintă aceste cifre. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru voi astăzi în 8/8. Wow, ce frumos! În primul rând aici vorbim despre zodii de aer fără discuții, dar bineînțeles că avem și zodii de pământ și bineînțeles că pot fi și alte zodii cu ascendent sau planetă în una dintre aceste zodii. Păi, cum să nu fie un mesaj atât de frumos pentru voi când aici vorbim despre niște cărți care ne spun că veți avea parte de noroc, chiar dacă voi vă simțiți ca și cum ați fi la marginea prăpastiei. Va exista un schimb în sens că veți lăsa nefericirea deoparte și veți primi bucuria. Veți fi foarte, foarte bucuroși, fericiți și veți da dovadă de foarte multă flexibilitate pentru a primi această fericire, această pozitivitate odată cu deschiderea acestui portal din 8/8 și veți primi foarte, foarte ușor partea pozitivă în locul celei negative. Aici poate să fie o situație care durează de ceva timp, poate să fie vorba chiar de 36 de luni, să sperăm că nu e vorba de 36 de ani, sau poate că de 36 de zile, între 26 și 36 de zile, v-ați separat de partenerul vostru sau de partenera voastră, sau poate ați pierdut pe cineva drag și în toată această perioadă ați suferit foarte, foarte mult. A venit și Mauzi să ne spună că totul va fi bine. Așa. Și chiar dacă ați pierdut o anumită sumă de bani, uite că norocul dă peste voi. Ce ar fi unii dintre voi chiar să trageți la loto și de ce nu să puneți următoarele numere pe care eu vi le spun: 18, 36, 27, 26, 19. Bineînțeles că nu sunt numere norocoase pentru toată lumea, pentru că depinde și de energia fiecăruia dintre voi, dar dacă vreți puteți încerca să vedeți dacă câștigați sau nu. Însă, ideea este că, indiferent dacă vorbim aici despre un noroc de la loto sau vorbim de un alt fel de noroc, aici poate să fie vorba inclusiv de faptul că o anumită persoană se reîntoarce la voi. Poate fi vorba de faptul că poate aveți un proces pe rol și uite ce să vezi, în zilele următoare acest proces se încheie, dar se încheie favorabil pentru voi. Da? Deci, indiferent ce urmează să vină mâine, poi mâine pentru voi, este ceva benefic, este ceva în favoarea voastră. Este posibil ca în momentul în care primiți anumite vești să simțiți, așa cum am spus, că sunteți pe marginea prăpastiei, dar mai apoi, după ce trece puțin timpul, să vă dați seama că, de fapt, lucrul care urmează să se întâmple este foarte benefic pentru voi. Da, acum depinde pentru fiecare persoană în parte ce urmează în zilele următoare. De exemplu, poate, așa cum am spus, să trageți la lot zâmplic și să câștigați. Se poate întâmpla să vă pierdeți mâine, să zicem, jobul, fără să vă vreți, da? Dar e benefic. De ce? Pentru că poate jobul respectiv nu vă mai făcea bine și poate că, pentru că voi aveați jobul respectiv, aveați o anumită siguranță, nu aveați suficient curaj sau nu găseați suficient timp pentru a porni
propria voastră afacere. Da? Și atunci, chiar dacă vine acest lucru puțin negativ, în sensul că vă pierdeți jobul, este pentru a face ceva pe cont propriu, ceva pentru voi, pentru că altfel poate n-ați fi făcut. Da? Sau poate că ați tot amânat acest lucru. Deci, indiferent ce urmează în zilele următoare, este în sens pozitiv. Hai să vedem și cu cărțile de tarot ce vor să ne spună și cărțile de tarot pentru voi. Mauzi? Tu ce zici? Este bine, da? Hai să vedem ce vor să ne spună și cărțile de tarot pentru portalul 8/8. Wow! Văd că aici veți avea parte de niște întâlniri cu anumite persoane. Poate o ieșire la cafea, nu trebuie să fie neapărat din punct de vedere romantic, poate să fie din punct de vedere prietenesc, dar vor fi foarte multe discuții. În urma acestor discuții, deja voi vă dați seama că ați prins cumva o idee care să vă aducă deja un echilibru în viața voastră. Bun. Într-adevăr aveți inima rănită, dar hai să vedem ce aduce portalul 8/8 pentru voi. Ce aduce... Aici un pic de atenție că nu în toate cazurile, adică în foarte puține situații, vorbim deja de ore până să vi se restabilească acest echilibru. Nu mai vorbim de zile sau de luni, vorbim de ore. N-ar fi nimic exclus în câteva ore cineva să vă contacteze, să vă spună că de mult timp vă urmărește sau că îi place de voi sau ceva de această natură și să aducă acest echilibru în viața voastră. De ce? Pentru că, așa cum am zis, voi suferiți din dragoste, dar această persoană care vine și vă trimite mesaj, cumva vă mai dă o speranța pe care voi o așteptați, că într-adevăr puteți să fiți iubite. Da, uite, începe ceva nou, ceva frumos, o nouă iubire, o nouă... Aș putea să spun, pentru că vorbim despre o nouă iubire, este o nouă aventură. O aventură în iubire care se întâmplă foarte, foarte repede, pentru că voi sunteți persoane care știți când și cum să oferiți iubire, iar acum, bineînțeles că până acum, chiar dacă ați oferit voi foarte multă iubire și poate că nu vi s-a întors, uite că acum, cu acest as de bâte, lucrurile se întorc în favoarea voastră și n-ar fi nimic exclus aici, mai ales dacă vorbim despre o persoană nouă, ca în viitorul apropiat, voi și această persoană chiar să ajungeți la o uniune. Când mă refer la o uniune, mă refer de la a te muta împreună până inclusiv la oficializa prin acte de căsătorie relația. Bun, hai să vedem ce alte surprize mai are acest portal 8/8 pentru voi. Hai să vedem. Wow, bani! Deci, din punct de vedere financiar, veți avea un câștig destul de important. Și n-ar fi nimic exclus ca această persoană care urmează să apară în viața voastră să fie o persoană puțin mai tânără decât voi. Într-adevăr, așa cum am spus și puțin mai devreme, totul începe ca o aventură. De ce? Pentru că această persoană, fiind un pic mai tânără decât voi sau poate de aceeași vârstă decât voi, dar e un pic mai, o persoană un pic mai copilăroasă sau un pic mai imatură, nu-și dorește de la început o relație stabilă. Și atunci, dar pe parcurs într-adevăr va fi o relație care va duce inclusiv la familie. Hai să vedem ce alte surprize. Ia, uite aici. Veți sta foarte bine din punct de vedere financiar, pentru că eu aici cred că totuși multe dintre voi vreți să începeți ceva pe cont propriu. Până acum n-ați avut curaj, dar cred că acum acest curaj vă vine și chiar dați drumul la treabă și este într-adevăr cu succes. Probabil că această afacere pe care vreți să o începeți să fie împreună cu o persoană din zodie cornută, Berbec, Taur sau Capricorn, dar nu neapărat. Hai să vedem ce alte surprize
mai avem din partea acestui portal pentru voi? Wow! Aici lucrurile, da, lucrurile se vor întâmpla într-un ritm destul de lent, poate pentru unii dintre voi, și din cauza asta vă dă foarte multă confuzie. Sau cel puțin acum când voi ascultați acest videoclip, pentru că lucrurile nu sunt tocmai roz în viața voastră, spuneți ceva de genul: nu cred eu că mai vine cineva bun în viața mea, sau nu cred că mai apare cineva care să mă iubească, sau nu cred că mai pot eu deschide firma X sau să fac ceva pe cont propriu. Este bine să aveți mai multă încredere, pentru că aici primul obstacol pentru voi sunt fricile voastre interioare, sunt limitările voastre pe care voi singuri vi le puneți, propriile bariere pe care voi vi le ridicați, și ar fi bine să scăpați de aceste bariere cât mai repede posibil, pentru că cu atâta confuzie și cu atâtea bariere, lucrurile e clar că n-au cum să meargă într-o direcție tot mai pozitivă. Chiar dacă acest portal vine și vă spune: băi, fă-i așa, că așa este bine, voi totuși parcă mai aveți acolo o urmă de îndoială și atunci nu lăsați această parte abundentă să intre în viața voastră. Însă, ceea ce trebuie să se întâmplă indiferent că voi vreți sau nu, și este pentru o foarte mare parte dintre voi o finalitate de ciclu, o finalitate de karmă, o finalitate de anumite lucruri sau o finalitate de prietenie cu anumite persoane. Aici n-ar fi nimic exclus ca chiar voi să vă îndepărtați în perioada imediat următoare de anumite persoane și cred că deja sunteți conștienți sau conștiente că această îndepărtare trebuia făcută, doar că cred că ați amânat destul de mult momentul. Dar uite că vine acest portal și cumva vă forțează să vă îndepărtați de aceste persoane care nu mai sunt atât de benefice pentru voi, iar aici n-ar fi nimic exclus ca anumite persoane la care voi țineți foarte mult, chiar dacă v-au greșit foarte mult, în perioada imediat următoare să vină să vă spună: trebuie să plec la muncă în străinătate sau trebuie să plec în delegație undeva departe sau ceva de această natură, dar mă scuzați, este necesar să se întâmple această distanță pentru a finaliza cu lucrurile cu această persoană, pentru că altfel cred că doar ați tărăgăna lucrurile în continuare, la fel cum ați făcut-o și până acum, și nu v-ați da voie să cunoașteți o altă persoană nouă în viața voastră, care, bineînțeles, să vă facă și bine, pentru că, până la urmă, toți merităm această iubire. Așa că, din punctul meu de vedere, acest portal din 8/8/2024, despre care se vorbește atât de mult, este unul foarte, foarte benefic pentru voi. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!